În episodul de azi vom vedea top 10 cei mai valoroși jucători români. Vom deschide topul cu jucătorul lui Reading, George Pușcaș. Jucătorul în vârstă de 24 de ani, trecut la Inter Milan, valorează 4,80 de milioane de euro. Pe locul 9 se află capitanul echipei naționale de fotbal al României, Vlad Chiricheș. Jucătorul în vârstă de 31 de ani, trecut la Tottenham și Napoli, joacă acum la Sassuolo Calcio. Valorează 5,50 de milioane de euro. Pe locul 8 se află perla FCSB-ului Florinel Coman. Jucătorul în vârstă de 22 de ani valorează 5,50 de milioane de euro. Pe locul 7 se află jucătorul Universității Craiova de 23 de ani, Alexandru Cicâldău. Cota lui este estimată la 5,50 de milioane de euro. Pe locul 6 se află Alexandru Mitriță. Talentatul jucător de 26 de ani este împrumutat de New York City la Al Ahly. El valorează 5,50 de milioane de euro. Pe locul 5 se află Valentin Mihailă. Jucătorul Parmei, de doar 21 de ani, valorează 6 milioane de euro. Pe locul 4 se află fiul marelui fotbalist Gheorghe Hagi. Ianis Hagi are 22 de ani și evoluează la Rangers Glasgow. Fotbalistul în continuă creștere are o cotă de 6 milioane de euro. Deschide podiumul Denis Man. Noua achiziție a Parmei, în vârstă de 22 de ani, valorează 6,50 de milioane de euro. Pe locul 2 se află portarul Inter Milan, Ionuț Radu. Acesta are o cotă de 7 milioane de euro. Pe primul loc și cel mai scump jucător român este Răzvan Marin. Jucătorul în vârstă de 24 de ani are o cotă de 10 milioane de euro. În trecut el a evoluat la Ajax Amsterdam. În prezent joacă la Cagliari Calcio.